Băi, Răzvane, dacă îți faci vreodată partid, să-mi spui să mă înscriu. Dacă îți faci vreodată sectă, ia-mă și bă, pe tu, mine. Bă, pe noi trebuie să te bazezi la sectă. Stai, mâine. Într-o lume sigură, bublițele te asigură. Stai, că nu știi ce cât ai audiența acum? Se uită toți frații, toate surorile se uită la noi. Peste patru. Toate am o buble. Doi de nepoți. Stai că nu știi ce vreau să zic. Așa. Deci, eu acum am fost informat că la live-ul lui Alex am avut și o parte. Mulțumim, te pup. Hai, dă-i drumul acolo. Bă, dar aceeași emisiune. Dă-ți niște telefoane. Mă, Elena, cât mai e din emisiunea asta? Că m-aș duce. Dar în aceeași emisiune, mă. Hai, mă, o dată, prietene. Să fie ciocolată și pentru noi. Că noi toată viața ne-am dorit să fim musafiri și am zis că venim pe aici căpătăm ceva. Hai să vedem cine câștigă iepuri de ciocolată. Azi jucăm un joc inspirat de pe internet. Este un hockey de masă de birt. Asta este literalmente o masă de cârciumă, de aia, de cârciumă de țară, se vede după picioare. De aia cum aveam noi la biserică, jos la sala de mese. La sala de mese. La sala de mese. Bun, avem pucurile de la table, negre și albe. Cea care reușește să treacă toate pucurile în partea cealaltă, da. Câștigă premiul, șansa să ia iepurii de ciocolată cu totul. Serios? Da. O să las Messi să câștige ca să duce la să ducă la copii. Lasă, dragă, să nu lăsăm. Poate să fii și mătușa bună și duci tu. Sau oricum, oricare dintre noi câștigă, cert este că toate vin în familie. Și rămâne în familie, exact. Deci nu se pierde la noi. Blândele invitate, iată, doamnelor și domnilor, nimic conflictual aici. Bă, dar n-ați ba da, emisiune, vă rog. Vezi că acum eu o să începem încerc în 5, să o rup pe bulinele astea. În 5, 4, 3, 2, 1, deja este a dat una. A, gata? Da. Eu ți-am zis, vezi că se pricepe. Dă-i mai tare. Tu te joci cu ea micii diverse lucruri, îți convine? Vreau să știu dacă aveați de ce nu merge? Dacă aveați jucării, câți oameni erați în casă sau le mai rulați între voi? Jucăriile? Și hainele le rulam între noi. Bun. Toată viața mi-am așteptat rândul, Dani. Și la jucării, la jucării, și la haine, acum la măritat. Tu a câta ești din familie? A câta Eu ai? Sunt a opta. A opta? Da, da. Deci trebuia să aștept să le rămână mari niște lucruri. Mamă! Să știi că poți dai și eu cu alea pantofi. Dar ideea este că sora ta se apropie foarte repede de final. Eu ți-am zis cu chiar. Ba da, mai ai câte? O mână de ele. O mână de ele. Da, uite, se descurcă tot mai bine. Lidia. Nu mi le mai întoarce. Nu mi le mai întoarce. Că tu mi-ai dat ai, ai. Tu a câta ești? A șaptea. A șaptea? Da. Deci și tu așteptai să le rămână mici diverse lucruri. Am înțeles. Eu las. Ma, deci gata, o să le dau și pe ale ei? Doamnelor și domnilor, dragi copii, vă dați seama ce ciudat să vă ducem noi ciocolată în Austria, dar practic o să duci ciocolată în Austria. La copii. La copii. Dar nu puteți să mai facem o dată? Mulțumim. Toată viața Dani a trăit în umbra ei. Ha ha ha.